Valentina, nu te supăra. Ea a venit după dumneavoastră, nu? Bine. Păi așa a fost... Zi, ți-a făcut tema? Da, mi-a făcut-o, v-am dat-o atunci. Eu? Tema de casă, ți-ai făcut-o? Din carte. Bă, dar ți-a pus accent. Ce-ți dă și notă? Eu am făcut acasă. Ce-ai făcut tema, bă? Cum? De ce? Așa. Ești absent. Nu, mă. Care nu răspunde? Nu știu. Deci, ai foarte bine. Ai. Dar vreau să duc acasă. Dar cum să ne puneți absent? Dar să nu e corect. Denis, ai dată? Păi și am și absență? Nu, dată de 9. Care a fost bine? Da, Sara. Păi da. A, mi-a spus și mie, da. Nu, dacă avea absență, da, era problemă. Nu de absență. Nu știu dacă ați făcut domnul Popescu, dar am spus de către. Și am spus că care nu aveți că nu fac. Ați făcut pe la de practică, am înțeles. Puteți să fac Dar de ce stau bani? E o problemă toată școala. A zis până săptămâna viitoare. Și după ce că ești nesimțit și nici nu ai carte și după ce că și întârzi mai și comentezi, în loc să doar știu cea. Păi și, da, și Valentina nu întârzia și v-a explicat. Putea să fie și o comotiv și să vă spun ceva, nu? Dar acum vorbim despre altceva, despre carte, înțelegi? Să am poate în rămurire. Ori avem dat, ori avem absență. Îți avem și date și absență. Caietai? Ai? Unde mai? Hai să văd. Ce proastă e, bă. Care e tema, mă? Tu ai tema? Da, mă. Uite aici. Cum era tema, mă? Aici. Aia trebuie să faci cu animale. Bă, teacher, dar le-am făcut în clasă. Nu e adevărat. Așa. Robert, Da. Uitați, o fac acum, chiar dacă nu vă arăt, dar o fac să o mâncări. Am făcut-o. frumos, e manualul, la manual. Teacher, dar pe bune acum, na, merg ce am făcut, dar n-am avut de un să iau manual, că dacă eram, făceam tema. Păi da, da. N-am avut timp, e greșeala mea, dacă vreți puteți să-mi motivați. Că vă permit. Gata, mă. Că vă permit. Gata.